Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca Roblox. Am ales un Tycoon. Da, sunt foarte mare fan Tycoon. Am făcut eu aici poarta, puțin aici am făcut în gard. Și hai să vedem cum o să arate casa. La prima vedere pare că e un palat. La prima vedere. Nu se știe dacă o să fie un palat. Dar haideți să vedem. Abia m-am trezit și mi-a venit un chef așa să fac niște videoclipuri. Și v-am mai spus, la 10 abonați fac un live. Facem 10 abonați sau nu? Voi ce spuneți? Facem sau nu? Dacă facem, scrieți în comentarii că da, dacă nu facem, scrieți în comentarii nu. Să vedem câți mă susțin aici și câți nu. Cine mă susține Hai să jucăm un joc. Cine mă susține de subscribe, cine nu mă susține de like. Hai să vedem cât subscriber ne strângem și câte like-uri ne strângem. Stați puțin că nu mai găsesc. Unde sunt astea? O să avem nevoie puțin de asta. Uite aici. Mamă, ce s-a camuflat. Hai să mai luăm pe aici, da? Să mai cumpărăm. Și, dacă mai vreți episoade, vreau să văd aici multă susținere. Dacă nu vă susține, nu o să mai fac atât de des episoade. Eu sunt la început. De-aia vreau să fac măcar 10 subscriberi, să fac și eu primul meu live. Lăsați-mi în comentarii de cât de mare vreți să fie live-ul, cât de lung. O oră, 2, 50 de minute, 40, cât vreți voi. Și deja avem filmare de 2 minute și niciun like. Serios? Niciun like? Să mai căutăm, uite. Hai să vedem. O fi palat, așa la prima vedere pare că e o casă foarte mare. Pare că arată ca Casa Albă. Doar că nu cred că este Casa Albă. Ar fi culmea să fie Casa Albă. Ar fi mare. Și astăzi, v-am spus și ieri, o să postăm un nou videoclip pe canalul lui Mario Pro. O să facem videoclip. Nu se știe de care. Ar putea să facem din Free Fire. Ori din Free Fire, ori din Minecraft, ori Roblox. Nu știu, o să facem ceva acolo. O să facem o serie de Minecraft sau din ce este să facem serie? Din Free Fire. Din Free Fire. Și să sperăm că o să vă placă. O să facem multe. Surpriză. Bine, nu se știe. Nu o să facem din Free Fire. O să facem din altceva. Este o surpriză. Să vedem dacă vă plac surprizele. Dacă vă plac, scrieți în comentarii. Da, ne plac surprizele. Dacă nu scrieți, nu ne plac surprizele. Vreți să cumpărăm o mașină? Hai că nu vreau să dau Robux. Că nu vreau să bag Robux. Să luăm o mașină, să luăm pe asta free. Asta ce e? Robux. Wow, ce scumpe sunt! 1 milion o mașină, ui! Hai să mergem puțin cu Dacia. Dacia făcut. Direct în ea mă urc.
Da, și haideți să mergem să mai vedem pe la vecini. Să mai facem noi bani acolo în căsuța poștală. Asta sunt. Nu prea sunt eu cu condusul în spații înguste. Haidem. Da, nu prea merge, vedeți? N-ați dat like. N-ați dat like. Și nu merge. Dacă nu dați like, mașina nu mai merge. Dacă dați like, merge. N-avem vecini. Oh, ne-a răsurat. Vedeți? N-ați dat like. Stai. N-ați dat like, vedeți? Ce se întâmplă dacă nu dați like? Acum mergem pe jos. Ce să facem? Aia să o comandăm eu. Aoleu, da. Am comandat-o bine. Vă place Dacia mea? O Dacia de asta am și în viața reală. Nici n-am permis. Am 2 ani. Am 2 ani de când conduc. Fix. Poate mașini de jucărie. Da, ale mișto. Da, like cine a avut până acum o mașină pe telecomandă. Nu mai face de astea. Mario, nu mai bate în telefon. Da, deci Mario n-are ce să facă. De ce ai pus la mine în casă? Hai mai taci. Ce cauți la mine în casă? Ce vreau. Stai că e domnică seara la mine. Nu te mai dus acasă. Ce vreau fac. Piticanie. În casa mea. Și vezi că tu ești piticanie. Băi, tu ești proaspăt nevenit. Nepoftit în casă. Vezi că asta e casa mea. Nu taci. Nu mai vorbi urât, că sunt și eu pe filmare. Până acum, scrieți în comentarii ce pare casa. Eu am o vagă idee ce pare, dar spune și voi. Mario, nu. Hai să vedem ce facem. Deci o să avem și etaji aici. Nu mai să mă la vorbă că eu vreau să fac casa. Nu știu de cât o să fie acest episod, de 20 de minute, 20 ceva, nu știu. Nu mai am bani. Nu știu de cât o să fie, dar o să fie cât de cât lungueț. Nu o să fac toată casa într-un episod, o să mai fac episod. Asta cred că o să-l fac de vreo 14 minute, 15, nu știu. Deci am și niște treabă. Trebuie să plec până undeva și când mă întorc, mai fac episoade. S-ar putea să fac astăzi 3. Ieri am făcut doar 2, astăzi s-ar putea să fac chiar 3. Nu știu exact câte o să fac, dar o să fac. Dar toată casa nu o să pot să fac
dintr-un singur video, pentru că este super, super mare casa. Dar m-am blocat în perete. Sunt eu. Și acum... nu. De ce sunt atât de scumpe? Da, și cred că o să fac acest episod de 10 minute și cred că cam atât a fost și cu acest episod. Dacă vreți să continuăm această casă, vreau să văd acolo multe like-uri și v-am